Roboții umanoizi, evoluție sau risc real? Roboții au evoluat de la mecanisme simple la sisteme care acționează tot mai independent. Astăzi apar în spații create pentru oameni și pot executa sarcini reale. Unde ajută această schimbare și ce riscuri aduce? În acest documentar vedem, în 3 capitole, de unde au pornit roboții umanoizi, unde se află acum și ce urmează. Capitolul 1. De unde pornește robotul umanoid? Primele proiecte serioase de roboți cu formă umană apar în Japonia. În anul 2000, compania Honda prezintă robotul Asimo, folosit exclusiv pentru cercetare. Asimo putea merge, urca scări și menține echilibrul, dar nu era destinat muncii. Rolul lui era să ajute cercetătorii să înțeleagă mersul biped și interacțiunea dintre om și mașină. După anul 2010, progresele în senzori, procesoare și software permit mișcări mai stabile și reacții în timp real. Roboții încep să recunoască obiecte și să își adapteze mișcările. Forma umană nu mai este un experiment, ci o soluție practică pentru lucrul în spații deja construite pentru oameni. După anul 2020, proiectele trec la testări aplicate. În Statele Unite, Tesla dezvoltă robotul umanoid Optimus, testat în propriile fabrici pentru sarcini repetitive. Tot în Statele Unite, compania Figure AI testează roboți umanoizi în depozite și medii industriale. Robotul umanoid apare ca răspuns la nevoia de automatizare în medii umane, nu ca imitare simbolică a omului. Capitolul 2. Ce pot face roboții umanoizi astăzi? În prezent, roboții umanoizi sunt folosiți limitat și controlat. Ei pot muta obiecte, se pot deplasa autonom în spații cunoscute și pot executa sarcini simple. Nu iau decizii proprii și funcționează sub supraveghere umană. Principalul lor avantaj este adaptarea la infrastructura existentă. Pot lucra în depozite, hale și spații unde roboții industriali clasici ar necesita modificări costisitoare. Acest lucru îi face atractiv pentru logistică și producție. Apar însă și îngrijorări. Automatizarea cu roboți umanoizi poate reduce nevoia de muncă fizică repetitivă. International Labour Organization avertizează că tranziția trebuie gestionată atent pentru a evita creșterea inegalităților. La acest moment, roboții umanoizi nu sunt o soluție generală, ci o tehnologie aflată în testare. Capitolul 3. Încotro se îndreaptă această evoluție? Direcția principală este colaborarea dintre om și mașină. Roboții umanoizi sunt proiectați să asiste, nu să înlocuiască complet oamenii. Autonomia lor este limitată, iar controlul rămâne uman. Inteligența artificială permite adaptare și învățare, dar crește și responsabilitatea. Organization for Economic Cooperation and Development subliniază necesitatea transparenței, a regulilor clare și a responsabilității în utilizarea acestor sisteme. Riscul major nu este existența roboților umanoizi, ci integrarea lor fără reguli și fără pregătire socială. Legislația, educația și etica vor influența direct rezultatul acestei evoluții. Viitorul nu este decis de tehnologie, ci de modul în care este folosită. Concluzie. Roboții umanoizi marchează o etapă nouă în dezvoltarea roboticii. Sunt reali, sunt testați și pot aduce eficiență. În același timp, ridică probleme legate de muncă, siguranță și control. Nu sunt nici salvatori, nici amenințări inevitabile. Sunt un instrument puternic, iar direcția depinde de limitele pe care le stabilim. Întrebarea rămâne deschisă. Vom integra roboții umanoizi ca ajutor controlat sau vom lăsa această tehnologie să avanseze fără reguli clare? Ce poveste ați dori să descoperim data viitoare? Dați like, abonați-vă și spuneți-le și prietenilor despre Povești cu Secrete.